Gras XXL, live la Alarma Pro FM. Nu mai știu care cu... Aia e? Aia e. Ai auzit textele pe care le scriu despre fetele pe care le știu și ai aflat de la altele mai târziu că sunt pe bune toate. Acum vreau să intru lumea ta, se poate? Ai auzit textele pe care le scriu despre fetele pe care le știu și ai aflat de la altele mai târziu că sunt pe bune toate. Acum zi, ce faci? Te pui pe spate? Yeah! Pe Gicu l-am întrebat, adică în sensul ăsta. Asta câți tu? Tu ești campioana. Sună bine. Aha. Maria Ioana. Ăsta e Gicu? Tu ești campioana. Ia uite la ăștia. Maria Ioana. Asta e. Tu ești campioana. Am două fete suspecte care nu lasă amprente, sunt îmbrăcate în verde și toată lumea le vede, dar au probleme cu poliția, cu miliția. Nici o problemă, le ascund pe undeva. Pacule, stai așa, că dacă e de ceva le trimitem în Olanda să poarte tanga ca păsărica lui Cosmina, se poarte invers ca să ne crească adrenalina. Toată stima din Cuba până în Colentina pentru fetele suspecte care bat amfetamina. Nu le chema Mădălina, nu le chema Cătălina, nu le chema nici Cristina, nici Coca, nici Cina. Nici Ami? Le chema Ioana și Maria. Fetele face ce vrea, să scuzați gramatica, da. Nu e vina mea. Gicule? Vă rugăm să rămâneți în școală și fără droguri, da? Yeah! Maria Ioana. Aia era interpretarea. Mi-ai furat interpretarea. Maria Ioana. Gicu trebuie să cânte. Tu ești campioana. Maria Ioana. Aia e. Avem nevoie de Denisa aici. Trebuie să chemăm pe Denisa. Că salam sunt eu, adică. Tu ești campioana. De la mine, de la scară, ca să vezi, mi-a adus într-o zi două gemene cu ochii verzi. Care au Și mi-a zis că pe vine amândouă le imediat chema. publicitatea. Ale naibii. Mi-a trimis două negative.